Voi începe cu o scurtă descriere procedurală a acestei evaluări. La 12 mai 2023, Comisia v-a transmis solicitarea să prezentați declarația de 5 ani de averi și interese personale. La 25 mai, dumneavoastră ați prezentat declarația pentru 5 ani. De asemenea, Comisia a solicitat candidaților să completeze și să prezinte în mod voluntar un chestionar de etică. Dumneavoastră nu ați prezentat un chestionar completat către Comisie. Comisia v-a transmis 2 runde de întrebări la 16 iunie și 28 iunie în mod respectiv. În total v-au fost adresate 17 întrebări, inclusiv 71 subîntrebări și 46 dintre întrebări au inclus solicitări de documentație. Potrivit articolului 3 alineatul 4 din regulamentul de evaluare al Comisiei, candidatul nu poate prezenta informații, documente sau alte materiale în timpul audierii dacă Comisia le-a solicitat anterior și candidatul nu le-a prezentat în perioada specificată, decât dacă, desigur, candidatul oferă o justificare suficientă. Acum, membrii Comisiei vor începe să vă adreseze întrebări. Va începe Victoria Henley. Noi ne vom strădui ca întrebările noastre să fie scurte și la subiect și vă rugăm ca răspunsurile dumneavoastră să fie scurte și la subiect. De asemenea, ai cuvântul, Victoria. Bună ziua! Întrebările pe care le vom aborda vorbesc de nerespectarea regimului juridic al declarării averii și intereselor personale și întâi am să vă întreb despre nedepunerea declarațiilor pentru perioada anilor 2014-2016. Pe parcursul activității dumneavoastră ca grefier și apoi ca asistent judiciar, aveați obligația de a depune declarații în conformitate cu legea 1264 privind declararea și controlul veniturilor și al proprietății persoanelor cu funcții de demnitate publică, judecătorilor, procurorilor, funcționarilor publici a unor persoane cu funcție de conducere și în conformitate cu legea numărul 133 din 2016 privind declararea averii și a intereselor personale. Conform informațiilor de la Autoritatea Națională de Integritate, dumneavoastră ați depus declarații anuale pentru 2012, 2013, 2017, 2018, 2020, însă nu și pentru anii 2014, 2015, 2016 și 2019. În răspunsurile la întrebări scrise ale Comisiei despre nedepunerea declarațiilor pentru anii 2014, 2015 și 2016, ați susținut că nu ați depus declarații anuale pentru acei ani, deoarece ați fost în concediu de maternitate, urmat de concediu pentru îngrijirea copilului. Între 15 iunie 2014 și 3 aprilie 2017 v-ați luat un concediu pentru îngrijirea copilului pe baza articolului 125 din Codul Muncii, în vigoare la momentul respectiv. Legea 133 privind declararea averii și intereselor personale, care era în vigoare în anul 2017, prevedea ca persoanele care erau subiect al declarării, care aveau raporturile de muncă sau de serviciu suspendate, să depună declarația în termen de 30 de zile după reîncadrarea în funcție. Dumneavoastră nu ați depus o declarație care să acopere cei 3 ani în care ați fost în concediu la momentul reîncadrării în funcție. Deci, dumneavoastră ați depus însă o declarație pentru 2017, care a fost semnată la 30 martie 2018. Ca răspuns la întrebările ulterioare ale Comisiei, ați declarat că la câteva zile după reîncadrare în funcție ați mers la angajatul din Direcția Resurse Umane a instanței și ați solicitat să vi se elibereze o semnătură electronică pentru a depune declarația de avere și interese. De asemenea, ați depus o cerere scrisă pentru a vi se elibera o semnătură electronică. Din câte vă aduceți aminte, când ați mers în mod repetat să întrebați despre semnătură, vi s-a explicat că angajatul de la Resurse Umane urma să colecteze mai multe cereri de la angajați care aveau nevoie de acea semnătură la acel moment pentru a le depune împreună la autoritate responsabilă de crearea semnăturilor electronice și că atunci când le va primi veți fi anunțată. Ați mai menționat că după expirarea termenului de 30 de zile, când ați solicitat din nou eliberarea semnăturii electronice, vi s-a recomandat ca să depuneți declarația pentru 2017. În opinia dumneavoastră, din cauza fluctuației cadrelor instanței, grefieri, comparativ cu judecători, au avut parte de mai puțină atenție și exigență în completarea și depunerea declarațiilor de avere și interese. Și dumneavoastră nu aveți o copie a cererii de eliberare a semnăturii electronice, iar celelalte solicitări
Întrebările dumneavoastră au fost făcute verbal. Voi începe prin a vă adresa câteva întrebări pentru a stabili faptele și sperăm că veți putea răspunde la ele cu da sau nu, iar ulterior am să vă adresez întrebări prin care voi încerca să obțin mai multe detalii sau explicații. Vă rog să confirmați că pe parcursul activității dumneavoastră în calitate de grefier și apoi asistent judiciar aveți obligația de a depune declarații anuale cu conformitate cu legea 1264 și legea 133. Aveam obligație să depun aceste declarații. Dar să vă rog să porniți microfonul. Vă rog să confirmați că ați depus declarații anuale pentru 2012, 2013, 2017, 2018 și 2020, însă nu și pentru anii 2014, 2015, 2016 sau 2019. Confirm. Vă rugăm să confirmați că în răspunsurile la întrebările scrise ale Comisiei despre nedepunerea declarațiilor pentru anii 2014, 15 și 16 ați susținut că nu ați depus declarații pentru acei ani pentru că ați fost în concediu maternitate și apoi concediu pentru îngrijirea copilului, corect? Da, este așa. Iar perioada în care ați fost în concediu de îngrijire a copilului au fost 15 iunie 2014 până 3 aprilie 2017, corect? Confirm perioada. Vă rugăm să confirmați că atunci când v-ați reîncadrat în funcție în aprilie 2017, nu ați depus o declarație care să acopere perioada de 3 ani când ați fost în concediu, corect? Confirm. Vă rugăm să confirmați că legea numărul 133, versiunea care era în vigoare în 2017, solicita ca subiectul declarării care are raporturi de muncă sau de servicii suspendate depune declarația în termen de 30 de zile după reîncadrarea în funcție. Ca răspuns la întrebările ulterioare ale Comisiei, ați declarat că la câteva zile după reîncadrare ați mers la un angajat al Direcției de Resurse Umane ale instanței și ați solicitat să vi se elibereze o semnătură electronică ca să depuneți declarația de avere și interese, corect? Confirm. Vă amintiți cumva numele angajatului de la Resurse Umane cu care ați vorbit? Da, Alessia Rusu. Așa îi spunea angajatii la acel moment. Nu cunosc la moment dacă dumneavoastră mai este în judecătoria Chișinău. Vă rog să confirmați că ați depus și o cerere scrisă pentru a vi se elibera o semnătură electronică. Da, am depus această cerere în format liber, ea era. Nu era la evidență niciun registru, adică o cerere simplă care urma să fie transmisă cetățului. And to whom did you submit the written Dar application? la cine ați depus cererea asta scrisă? Cui ați prezentat-o? Persoană care, vă zic, Alessia Rusu, cumva dumneavoastră m-am întâlnit după perioada în care am reluat activitatea. Când deja ați indicat comisiei dumneavoastră, nu aveți o copie a acelei cereri scrise. Nu am. Dar celelalte cereri de a vi se da semnătura au fost făcute verbal, da? Da, au fost făcute verbal. Vă rugăm să confirmați că ați informat Comisia că, din câte vă aduceți aminte, atunci când repetat ați solicitat semnătură electronică, vi s-a spus că angajatul de la Resurse Umane urma să colecteze mai multe cereri de la mai mulți angajați ca să le transmită împreună la autoritatea responsabilă de a emite semnături electronice și atunci când le va primi, dumneavoastră urma să fiți anunțate, corect? Confirm. Această discuție tot era cu doamna Rusu, așa ați spus că se numea. Tot cu doamna Rusu această discuție a avut loc. Da, cu dumneavoastră, pentru că pe alte persoane cumva eu nu am interacționat. Dacă le știam că sunt în cadrul resurse umane, dar, vă zic, doamna Rusu. Dacă aveați dificultăți în obținerea semnăturii electronice, de ce nu ați depus declarația pe hârtie? Cer scuze, nu am înțeles întrebarea. Gen solicitarea să formulez că nu am primit cheița, trebuia să o înaintez în scris.
No. Right. If you were having difficulty Dacă vă confruntați cu dificultăți în a obține semnătura electronică ca să o puteți depune declarația electronică, de ce nu ați depus declarația pe hârtie decât să încercați tot să o depuneți electronic? Pentru că la acel moment se făcea declarația de averi și interese doar în format electronic și pentru a o face avea nevoie de cheița aceasta electronică, un flash, un stick micuț. Okay, but law number Dar legea 133 adopted in 2016, din 2016, which was in force in 2017, care era în vigoare în anul 2017, stated that all prevedea declarations că could be, depunerea declarațiilor did not require submission of all electronic. nu necesita prezentarea declarațiilor în mod doar electronic până la 1 ianuarie 2018. Deci până atunci ele puteau fi depuse și pe hârtie și electronic, corect? Dacă sincer, din ceea ce mi-aduc eu aminte, adică era obligația mea să o depun în cazul când primesc semnătura electronică. Dacă sincer, nu mi-aduc aminte că adică am avut și oportunitatea de a o depune fizică. Okay. And you informed the commission that Ați informat Comisia că după termenul de 30 de zile ați solicitat din nou să vi se elibereze semnătura electronică și vi s-a recomandat deja să depuneți declarația doar pentru 2017, corect? Da, așa este. And who made that recommendation? Cine v-a făcut această recomandare? La fel, doamna despre care am vorbit și cumva vă zic, fiind expirat termenul acesta, dumneavoastră îi spune că am și această posibilitate, că o să depun deja când voi depune declarație pentru anul 2017. Scuze, vă rog, dar puteți un pic mai tare să vorbiți mai... Bine, bine. Okay. So you were aware that you had to submit a Deci dumneavoastră știați că trebuia să depuneți o declarație pentru perioada de 3 ani cât ați fost în concediu de îngrijire a copilului și de asta ați solicitat resursele umane să vă obțină o cheiță electronică ca să puteți depune declarația atunci când ați revenit la muncă, corect? Dacă să fiu sinceră, la acel moment eu știam că am să depun declarația fiind reîncadrată în serviciu. Cumva, vă zic, noi nu am, cu toată sinceritatea și cei ce activează în domeniu cunosc, care este volumul nostru de lucru și cumva această obligație, eu țin să menționez că este totuși o obligație mea, am, să zicem așa, mai nepăsat. Do you mean filing the declaration? Aveți în vedere că depunerea declarației este o obligație a dumneavoastră. Nu sunt sigură că am înțeles ce ați avut în vedere. Este obligația mea, că trebuia să depun această declarație, dar vă zic, eu țineam minte că trebuie să depun declarația fiind reîncadrată în serviciu. Adică nu țin minte că inclusiv trebuia să reflectă și pentru perioada cât relațiile mele contractuale au fost suspendate. So what did you think you were filing when you came Atunci, back to work? când ați revenit la muncă, când v-ați reîncadrat, ce credeți că urma să declarați atunci? Eu nu țin minte exact, dar probabil și în prima rundă de întrebări și în a doua rundă de întrebări eu am răspuns. Dacă e să interpretez corect acum norma de lege și inclusiv faptul că am făcut cunoștință acum la moment cu dânsele mult mai detaliat, clar că aveam obligație să fac o declarație de averi și interese inclusiv pentru perioada cât relațiile mele contractuale au fost suspendate. Și am vrut să adaug că eu oricum în perioada aceasta cât am fost suspendată din serviciu primeam doar indemnizație pentru creșterea copilului și am mai indicat acolo o diferență pentru întreținerea mamei până la împlinirea copilului vârsta de 3 ani și inclusiv pensia de întreținere pentru copilul minor, care o primesc și la moment. Alte venituri eu nu am înregistrat în această perioadă. Okay. And it was suggested to you not Și to totuși submit v-a a fost sugerat să nu declaration depuneți once the declarația 30-day period was odată over, ce a expirat but to perioada de submit 30 de an zile, annual ci declaration să for depuneți 2017, declarația correct? anuală pentru 2017, corect? Eu înțeleg cumva și doamna care era la acel moment angajată. La noi este un flux mare de cadre în instanțele de judecată, mai ales ceea ce ține de grifieri.
Eu nu exclud faptul că dumneavoastră cumva, ținând cont că vin mulți grefieri, mulți se duc și poate cumva în timpul ăsta admit, poate eu trebuie să fiu mai insistentă privind eliberarea acestei cheiți ca să-mi pot onora obligația. Okay. And when you returned from work, it was in April of 2017. Deci atunci când ați revenit la lucru, în aprilie 2017, și dacă ați avut această discuție, au expirat 30 de zile după și undeva în mai 2017, ea vă spunea, sau v-a spus să depuneți doar declarația pentru 2017, dar acea declarație urma să o depuneți abia peste 10 luni, corect? Da, așa se primește, ca și cum, gen, era expirat termenul ăsta de 30 de zile odată cu reîncadrarea mea în serviciu, și adică urmează deja să fac declarația pe anul întreg, 2017, care urma să o depun în 2018. Okay. And how did you think that the annual Cum declaration for credeți că 2017 declarația anuală pentru 2017 urma să acopere declarațiile de interes personale pentru anii 14, 15, 16 și 17? Urma să declar așa zisa pensie pentru creșterea copilului, cât și veniturile care le-am registrat. Dar acum, vă zic, studiind legislația pertinentă, eu cumva nu am întrunit această 15 salarii medii pe economie acumulate într-un cont, ca să le pot declara, dacă atât de clar mi-a fost. Cumva venitul meu era, hai să zicem așa, minimul de existență. Eu am îneaxat și din 2015 privind venitul inferior, sau o clipă. Minimul de existență. Și minimul de existență în rural, pentru că eu acolo am locuit pe perioada cât am crescut, am fost în concediu pentru creșterea copilului. Okay, and focusing back on Și dacă ne gândim doar la depunerea declarației pentru anul 2017, dar dumneavoastră se pare că știți că trebuia să depuneți o declarație pentru perioada care ați lipsit, pentru că ați spus că ați încercat să o faceți. Și v-a părut rezonabil să nu depuneți, că cineva v-a spus să nu depuneți o perioadă care să acopere acea perioadă de timp? Nu mi s-a spus că anume nu trebuie să o depun, inclusiv și pentru perioada respectivă. Faptul că mi s-a indicat o să o depui, vă zic, la noi conta mult certitudine față de noi. Cumva noi nu eram atât de, hai să zicem așa, apreciați. Cumva ni se aducea la cunoștință obligațiile, dar așa se făcea o procedură mai superficială. Vă zic, probabil cel mai mult ideea e că era un flux mare. Flux mare. Grefierul, de obicei, dacă este angajat 2-3 luni, majoritatea din ei pleacă. And did you contact Dumneavoastră ați contactat Autoritatea Națională de Integritate pentru a confirma acel sfat care v-a fost dat despre depunerea declarațiilor? Nu am comunicat, nu am telefonat. Dumneavoastră ați menționat și cred că ați vorbit un pic despre asta, despre fluctuația cadrelor și că grefierii aveau parte de mai puțină atenție și asistență în completarea și depunerea declarațiilor de avere și interese. Aveți în vedere că grefierii erau împiedicați să-și depună declarațiile? Nu. Nu e vorba că erau împiedicați, eu am și evidențiat, adică nouă ne se aducea la cunoștință că avem inclusiv și această obligație, dar cumva nu eram noi priviți așa de, hai să zicem ca în cazul judecătorilor când se insista, când se ducea o evidență mai strictă, inclusiv evidență strictă și la modul de completare a declarației de avere și interese. Doriți să mai adăugați sau să clarificați ceva suplimentar la acest subiect? Nu mai am nimic de adăugat. Okay.
În continuare, am să vă întreb despre nedeclararea conturilor bancare ale soțului dumneavoastră în perioada 2012-2013. Conform informațiilor disponibile Comisiei, în anii 2012 și 2013, soțul dumneavoastră în acea perioadă avea 10 conturi bancare, 7 dintre care au fost deschise între lunile martie și iulie 2013. Conform articolului 4 alineatul 1, litera D din legea 1264, în vigoare până la 1 august 2016, subiecții declarării urmau să declare în declarațiile anuale toate activele financiare, printre care se numără conturi bancare, inclusiv cele ale membrilor familiei declarantului. Nu ați declarat în declarațiile anuale pentru 2012 și 2013 următoarele conturi bancare. Pentru anul 2012, și v-am oferit o listă, da? Eu nu am să spun numărul contului, ci numărul care l-am atribuit noi. Contul numărul 1, deschis la 23 octombrie 2008, contul numărul 2, deschis la 10 februarie 2009, iar pentru anul 2013 nu ați declarat contul bancar numărul 1, din nou, cel deschis la 23 octombrie 2008. Contul bancar numărul 3, deschis la 2 aprilie 2013. Contul bancar numărul 4, deschis la 28 martie 2013. Și 4 conturi bancare, numărul 5, 6, 7 și 8, care toate au fost deschise la 28 mai 2013. Contul bancar numărul 9, deschis la 27 iulie 2013. Și contul bancar numărul 10, deschis la 28 mai 2013. Drept răspuns la întrebările scrise ale Comisiei cu privire la nedeclararea conturilor bancare soțului, ați relatat că relația dintre soțul dumneavoastră la acel moment și dumneavoastră nu era una bună de la bun început și că până la urmă ați depus cerere de divorț la 7 octombrie 2015. Ați menționat că nu ați putut să-i spuneți să ofere informații despre conturile și veniturile lui. Și atunci când relațiile dintre dumneavoastră erau pe cât se poate de bune, acesta oricum era împotriva să ofere informații despre veniturile sale, spunând că își declară veniturile și că ei se rețineau impozitele. Astfel, ați susținut că nu ați putut declara veniturile soțului din acea perioadă, deoarece nu vă era comunicat astfel de informație. Ați informat Comisia că ați aflat despre aceste conturi abia acum, în cadrul acestei evaluări. Din nou, am să vă adresez câteva întrebări. Vă rog să confirmați că în anii 2012 și 2013 aveți obligația să declarați toate conturile bancare deținute de dumneavoastră și membrii familiei dumneavoastră? Confirm, aveam această obligație. Puteți confirma că în perioada 2012-2013 soțul dumneavoastră în acea perioadă deținea 10 conturi bancare, 7 dintre care au fost deschise în lunile martie-iulie 2013? Această informație acum, în cadrul acestei interviuri, mi-a fost adusă la cunoștință. Nu le-am cunoscut până acum. În acea perioadă, știați dacă soțul dumneavoastră avea vreun cont bancar? În 2012-2013. Din cele ce mi-aduc eu aminte, ideea că noi toți angajații, inclusiv funcționari publici, dețineam carduri bancare, adică salariul era doar la cont bancar. And did you believe that was true also for your husband? Dar pentru soțul dumneavoastră situația era la fel? Da, din ce mi-aduc aminte, da, el spunea că primește salariul, transferă la card. Puteți confirma că nu ați declarat în declarațiile pentru 2012 și 2013 cele 10 conturi bancare enumerate în rezumatul pe care vi l-am oferit și pe care tocmai l-am citit? Confirm. Nu am declarat aceste conturi. Drept răspuns la întrebările scrise ale Comisiei, ați declarat că relația dintre dumneavoastră și soțul nu era bună nici de la început și până la urmă ați depus cerere de divorț. Ați menționat că nu ați putut să-i spuneți să vă ofere informații despre conturile și veniturile lui. Și când relația din dumneavoastră era pe cât de
se poate de bune, el era împotrivă să vă ofere informații despre venitul lui, spunând că își declara veniturile și că se rețineau impozite. Adevărat? Confirm. Okay. And so you informed the commission. Deci dumneavoastră ați informat Comisia că nu ați putut declara veniturile soțului dumneavoastră în acea perioadă pentru că nu vi s-au comunicat astfel de informații, corect? Exact. Nu le-am indicat pentru că nu mi-au fost comunicate. And you also informed the commission. De asemenea, ați informat Comisia că aceste conturi bancare au devenit cunoscute abia acum, corect? Confirm. Okay. And I think we've given you. Și cred că v-am oferit o copie a declarației pentru 2012 și 2013. Dumneavoastră nu ați indicat venitul soțului în declarația 2012, corect? Da, confirm. Okay. But it does appear that you Dar se pare că ați declarat venitul acestuia în declarația pentru 2013, corect? Am indicat-o în declarația 2013, anume ceea ce ține venitul. Cel mai probabil că erau cumva relațiile cât de cât mai bune între noi și el cumva printr-un mesaj la apel telefonic mi-a comunicat suma totală a venitului pentru anul 2013. Dacă... So you got that income. Deci, dumneavoastră, acele informații despre venit de la el le-ați primit. Da, sigur, doar de la el. Okay. Is there anything you wish to add or clarify? Aveți ceva de adăugat sau de clarificat suplimentar la acest subiect? Nu am nimic de adăugat. Ceea ce am indicat atât în runda 1 și runda 2 de întrebări, acesta este. Okay. I have no further questions. Nu mai am întrebări. Doamna Tipa, la rândul său vreau să vă salut. Subiectele care ulterior urmează a fi discutate anterior au fost abordate de către comisie și respective sunt cunoscute. Primul subiect care aș dori să-l discutăm ar fi nedeclararea donației făcută în anul 2013. Faptele. La 17 ianuarie 2013, tatăl dumneavoastră a executat contractul de donație 366 din 17 ianuarie 2013, prin care v-a donat 4.000 de euro. Articolul 4, aliniatul 1, litera A din legea 1264, în vigoare până la 1 august 2016, prevedea că subiecții declarării declară în declarațiile anuale venituri obținute împreună cu membrii familiei, parcursul perioadei de declarare. Dumneavoastră nu ați declarat donație de 4.000 de euro pe care v-a făcut-o tatăl dumneavoastră în declarația anuală pentru 2013, semnată la 21 februarie 2014. Ca răspuns la întrebările scrise ale comisiei cu privire la omisiunea respectivă, ați susținut că ați fost informată de persoana responsabilă de colectarea declarației din cadrul instanței la care activați, că nu trebuia să declarați respectiva donație, deoarece banii reprezentau o contribuție la o investiție, și anume la achiziționarea unui apartament în Chișinău, și că veți declara ulterior dreptul de proprietate atunci când veți înregistra imobilul. De asemenea, ați menționat că suma de 10.000 de euro pe care ați primit-o de la fostul dumneavoastră soț, ca sultă în cadrul tranzacției de împăcare din 7 mai 2019, includea această sumă de 4.000 de euro. Ați mai menționat că respectiva sumă, pe care ați indicat-o în declarație depusă la NIA pentru anul 2020, dar și în declarație pentru 5 ani și în declarație pentru anul lipsă 2019, includea această plată. Aș dori să formulez niște întrebări de context, stabilim faptele și ulterior să discutăm mai circunstanțe specifice cu privire la acest subiect. Vă rugăm să confirmați că la data de 17 ianuarie 2013 tatăl dumneavoastră a executat contractul de donație 366, prin care v-a donat 4.000 de euro și că dumneavoastră nu ați declarat această donație în declarația anuală pentru 2013, semnată și depusă la 21 februarie 2014. Confirm. Vă rugăm să confirmați sau să infirmați, dacă sunteți de acord sau în dezacord, că articolul 4, aliniatul 1, litera din legea 1264 din 2002, în vigoare până la august 2016, prevedea că subiecții declarării declară în declarațiile anuale veniturile obținute împreună cu membrii familiei parcursul perioadei de declarare. Sunteți de acord că în conformitate cu norma precitată, dumneavoastră aveți obligația de a declara suma de 4.000 de euro primită cu titlul de donație? Confirm, aveam această obligație să-i declar. Vă rugăm să confirmați că drept răspuns la întrebările scrise
ale comisiei cu privire la respectivă omisiune, ați susținut că ați fost informat de către persoana responsabilă de colectarea declarației din cadrul instanței la care activați, că nu trebuie să declarați respectiva donație, deoarece banii reprezentau o contribuție la o investiție de achiziționare a unui imobil în municipiul Chișinău și că veți declara ulterior dreptul de proprietate atunci când veți înregistra imobilul. Asta e așa? Confirm. Vorbim despre aceeași persoană care a fost discutat la subiectul anterior sau este o altă persoană? Eu inițial am fost angajată a instanței într-un raion, apoi am fost transferată în municipiul Chișinău. Cine este acea persoană? Pe atunci, în raionul Telenești, era o persoană Morgoci, Ramona, dacă, nu știu, nu cunosc dacă dumnei la moment mai activează în judecătoria Orhei cu sediul Telenești. Această recomandare vă s-a părut rezonabilă? Eu cumva având încredere, oricum Vă dumneavoastră. supărați, dacă vă rog mai Eu tare. având încredere în angajații instanțelor de judecată, plus că dumnealor urmau și un anumit instructaj la modul de completare a acestor declarații și inclusiv tot dumnealor erau responsabili să ne acorde sprijin în completarea acestor declarații. Cer scuze de insistență cu privire la acest subiect, dar vreau exact să înțeleg poziția dumneavoastră. Spuneți că eu am avut încredere. În momentul în care ați luat ca bază acest sfat, nu vă se pare straniu că dacă achizițiile, da? Dacă nu ar fi obligatoriu să declare donații, ci doar achizițiile făcute cu acestea, atunci nimeni nu ar trebui să declare nicio donație. Mers pe idee că eu urma să declar dreptul de proprietate acestui bun și respectiv să fie cumva demonstrată și proveniența banilor pentru procurarea acelui imobil la acel moment. Prin prisma legislației în vigoare, considerați că asta este o formulă acceptabilă, un mecanism juridic care Eu încerc viabil. să vă explic la felul cum mă gândeam eu la acel moment. Acum, respectiv, clar și ferm declar că trebuia să declar această donație. Răspuns acceptat, mulțumesc. Tot o întrebare de context. De fapt, nu ați cumpărat un apartament în 2013, când ați primit această donație. Nu am procurat apartament. Respectiv, ăștia 4.000 de euro nu au fost folosite în 2013. Acești bani au fost chiar de tatăl meu transmiși unei companii de construcție. Era un contract de investiții. Deja după legislația din 2019, fiind cunoscută noțiunea de bun în viitor și respectiv și obligația de înregistrare a contractului de vânzare-cumpărare. Respectiv, care a fost soarta acestei sume de 4.000 de euro în 2013? Au fost donați la companie și, așa cum am declarat și în runda de întrebări, sulta, mai bine zis, de 10.000 de euro cuprinde și suma de 4.000 de euro. Este acest fapt reflectat și în tranzacția noastră de împăcare. De asta aș vă zic, cumva ideea era ca eu pe viitor să declar această sumă. Clar, acum vă zic, atest că greșit am luat acesta în calcul. Aș vrea suplimentar să vă întreb un aspect. Cum ați menționat puțin mai sus, ne-ați informat că cei 10.000 de euro pe care i-ați primit de la fostul dumneavoastră soț ca sultă, includea și suma de 4.000 de euro, corect? Aveți tranzacția de împăcare probabil în față, sigur, tot la sigur. mine. Dar tranzacția de împăcare din 7 mai 2013 arată că donația de 4.000 de euro parvenită de la tatăl dumneavoastră era în proprietatea mijlocită a dumneavoastră. Așa că cum putea să fie inclus în plata de 10.000 de euro? Dați să reformulez. Eu am tranzacții de împăcare în față, da? La punctul 6 este prevăzut că se constată ca fiind un drept persoanei Ani Bârdu, suma de 4.000 de euro, stipulată în contractul de donație. La punctul 5 se atribuie Ani Bârdu, de la Bârdu Alexandru, sulta respectivă de 10.000 de euro. Întrebare. Nemijlocit de la fostul soț, ați primit cât? 10.000 de euro? Exact, suma de 10.000 de euro care cuprinde și suma de 4.000 de euro. Asta și vreau să înțeleg exact. El avea obligația, conform tranzacției de împăcare, să transmită acei 10.000 de euro. La modul practic, câți bani au fost transmiși? 10.000 sau 6? Eu, așa cum am explicat și în runda de întrebări acordată în scris,
am explicat că acești bani au fost transmiși la companie de către tatăl meu și respectiv când noi deja am proces la partajul averii, am indicat această sumă cu scopul de a-mi fi majorată cota mea parte, cumva demonstrând că acești bani aparțin tatălui meu. Știți, doamna Tipac, eu am așa o calitate că nu înțeleg, mai bine întreb. Și vreau să reiterez întrebarea. Conform punctului 5 din tranzacție de împăcare, fost soț urma să vă transmit o sultă de 10.000 de euro. Punctul 6 prevede un drept a dumneavoastră, suma de 4.000 de euro, stipulată în contract de donații din 2013. La modul practic, la etapa executării acestei tranzacții de împăcare, prin prisma punctelor care au fost precitate, fost soț vă transmis câți bani? Suma în total 10.000 de euro. Ceea ce nu includea ăștia 4.000 de euro, erau separați cumva. Nu, cuprinde, așa și cum am spus, cuprinde și suma de 6.000 de euro, cer scuză, 4.000 de euro includ aceștia în 10.000. Răspuns acceptat. Ați menționat că suma de 10.000 de euro pe care ați indicat-o în declarație depusă la NEI pentru 2020, dar și în declarația pentru 5 ani și în declarația pentru anul 2019, lipsă care să discutăm ulterior, includea cei 4.000 de euro. Ați declarat un cont bancar cu 10.000 de euro, corect? Corect. Ăștia 4.000 de euro prevăzuți de contractul de donație nu au fost niciodată declarați dumneavoastră ca donație? Nu a fost declarație. Pornind de la complexitatea subiectului abordat, doriți ceva suplimentar să clarificați în legătură cu acest subiect? Nu am nimic de adăugat decât ceea ce am indicat în rundă și de întrebări în scris. Yeah, I need a little clarification. Și eu încerc să obțin o oarecare clarificare. Dacă înțeleg donația, cele 4.000, cele 4.000 de euro, acea donație de 4.000 de la tatăl dumneavoastră, această sumă a fost dată companiei de construcții, corect? Da, așa este. It was not given to you. Nu v-a fost dată dumneavoastră sau soțului dumneavoastră cele 4.000. Nu dumneavoastră sau soțului. A fost donată cu scopul ca eu pe viitor să am unde să locuiesc. Adică, gen, nu a fost o pretenție, hai să zicem așa, patrimonială a tatălui meu la acest apartament. Cumva fiind investiții pentru un apartament care urma eu să locuiesc cu fostul soț. Okay. And the money was given Iar to the banii construction au company. fost dați companiei de construcție. Exact. Okay. So how did that money Cum acei end up in bani the 10,000 au ajuns euros să fie incluși în cei your husband gave 10.000 de euro pe care soțul vi-a dat în cadrul acelei tranzacții de împăcare? În cadrul cererii de partajare a averii, eu am indicat acești bani. Inclusiv am solicitat o majorare a cotei părți revenită în urma partajării în devălmășie a bunurilor soților în comun, care erau la acel moment. And my question was how the Și întrebarea mea este cum acei 4.000 de euro care au fost plătiți companiei de construcție, cum ei puteau să fie fost incluși în cei 10.000 de euro pe care soțul dumneavoastră vi-a dat? Pentru că așa a fost înțelegere la acel moment între noi, adică și mine și fostul soț, gen că să nu întoarcă banii, acești 4.000 de euro tati, dar să fie incluși în această tranzacție înrălând această sumă de 10.000 de euro. But the $4,000 was Dar cei 4.000 erau bunul dumneavoastră propriu, așa cum este prevăzut în contract, erau ai dumneavoastră. Eu urma doar să declar apartamentul, vă explic. Așa erau înțelegeri, cumva, tot erau legate de relațiile dintre noi, foștii soți. Cumva, gen, fostul soț i-a zis tati când ne-a dat acești bani, gen, că dacă nu are încredere, poate să meargă singur să-i doneze la această companie. Și cam așa au fost lucrurile la acel moment, vă explic. Constant, mă rog, asta e anul 2012, 2013, începutul anului 2013. And what happened to the Și ce s-a întâmplat cu cele 4.000 care au fost, cei 4.000 de euro care au fost donați companiei de construcție? Au revenit în prețul
prețul care urma noi să-l achităm. A fost o achitare parțială, constând doar, noi am partajat banii investiți. Pentru că la acel moment apartamentul așa și nu era dat în exploatare. El încă nu exista ca bun în momentul când noi am partajat banii. Și atunci, dumneavoastră, până la urmă, ați obținut apartamentul? Eu nu. Noi am partajat, doar vă zic, sumă, mi s-a revenit această suldă, am căzut de acord, nu mai spunem punct intrigilor. Acest proces a durat mai mult de 3 ani. Cumva eram mulțumită că doar spunem punct și cam așa ar fi. Că probabil și în ziua de astăzi era acest dosar pe rolul instanței. Eu nu sunt sigură că am înțeles exact ce anume poate prin... Dumneavoastră ați obținut ceva din cei 4.000 de euro care au fost dați companiei. Eu urma să obțin, adică o parte majorată, datorată investițiilor pe care m-a ajutat și familia la acel moment. Adică vă zic, datorată, cred că și relațiilor dintre noi, vă spun, relațiile dintre mine și fost soț chiar de la bun început nu au fost atât de bune. Relațiile cu fosti soți întotdeauna sunt grele, dar vreau să stabilim un calcul matematic, pentru că, cel puțin eu, oricum, am rămas într-o incertitudine. Ăștia 4.000 de lei vor fi finit, da, ca majorare de preț, erau a dumneavoastră, au fost renunțați. La punctul 5 e stabilit 10.000. Un simplu calcul matematic s-ar primi că dumneavoastră urma să beneficiați de o sultă generală de 14.000 de euro. În textul tranzacției, eu nu țin minte acum exact ca să vă zic și punctul, este indicat expres. Punctul 6. Eu înțeleg punctul 6, dar vă zic că mai departe este indicat și punctul 7, precum că tatăl meu nu are cum să pretindă la această sumă, inclusiv din faptul că suma de 10.000 de euro cuprinde și suma de 4.000 de euro. Vorbiți de punctul 7? Da. Se atribuie dumneavoastră în patrimoniu personal toate drepturile și obligații ce rezultă din contract de donație încheiat între tipa Anton și Bârdu tipa Ana, autentificat de notarul școlnic Bioric. La ce vă referiți când spuneți? Până la urmă, ăștia 4.000 de euro, pardon, ei erau deoparte, prevăzut de contract de donație, iar punctul 5 prevede expres 10.000 de euro care la prima vedere nu ar avea nimic comun cu ăștia 4.000 de euro din contract de donație. Aici e incertitudinea noastră și dacă puteți să ne dați o explicație. Până la urmă, cum din ăștia 10.000 de euro care sunt prevăzuți la punctul 5, dumneavoastră deduceți ăștia 4.000 de euro care sunt prevăzuți la punctul 6? Vă indic, tranzacția cumva între noi atunci am discutat-o și am ajuns la acest numitor comun. Vă explic încă o dată. Per total, mi s-a atribuit suma de 10.000 de euro, care cuprinde și suma de 4.000 de euro. Răspuns acceptat. Cu permisiunea dumneavoastră la următoarea întrebare, tot ține de nedeclarare și mă refer nemijlocit la neprezentarea declarației anuale pentru anul 2019. Faptele. ANIE nu are vreo înregistrare a declarației dumneavoastră pentru anul 2019, declarația anuală. În legătură cu acea declarație ați afirmat că între 17 martie 2020 și 16 mai 2020 țara a fost în lockdown. Ați menționat că lockdown-ul a început în timp ce dumneavoastră erați în concediu medical. Ați mai afirmat că întrucât stick-ul USB cu semnătura electronică era la locul de muncă, dumneavoastră nu ați putut depune declarație de avere pentru anul 2019 până la data de 31 martie 2020.
Inițial, i-ați mai informat că după 16 mai 2020, când ați revenit la serviciu, ați încercat de câteva ori să prezentați, ori să depuneți declarația respectivă, dar nu v-a reușit și că ați aflat despre lipsa declarației de avere pentru anul 2019 în momentul când v-a fost solicitat să depuneți declarația pentru 5 ani, ca parte a evaluării. Drept răspuns la întrebările anterioare, parvenite din partea Comisiei privind neprezentarea respectivei declarații, ați explicat că în martie 2020 erați în concediu medical, în perioada 23-27 martie și din cauza stării de urgență declarate pe 17 martie 2020 nu ați putut accesa semnătura dumneavoastră electronic pe care ați lăsat-o la birou. Ați menționat că după 16 mai, când ați revenit la serviciu, ați încercat de câteva ori să prezentați respectivă declarație, să o depuneți de fapt. Nu v-a reușit și că ați aflat despre această omisiune abia acum. Apoi ați declarat că ați încercat de mai multe ori să depuneți declarația și ați repetat acțiunile de completare a acestea. Potrivit dumneavoastră, programul mergea destul de lent și v-a arătat că semnătura a fost aplicată și declarația s-a păstrat, apoi pagina s-a închis. Și când v-ați întors să completați declarațiile, datele erau păstrate. Văzând că datele erau păstrate, atunci când ați încercat din nou să completați declarația, având vreo câteva încercări, nu ați insistat pe depunerea ei repetată. Întrebări. Vă rugăm să confirmați că la ANI nu există declarația dumneavoastră anuală pentru 2019. Confirm. De asemenea, vă rugăm să confirmați că potrivit dumneavoastră ați aflat despre lipsa depunerii acestei declarații abia recent când v-a solicitat să depuneți declarația pentru 5 ani ca parte a evaluării. Confirm. Vă rugăm să confirmați că în legătură cu declarația pentru anul 2019 ați afirmat că între 17 martie și 16 mai 2020 țara a fost în lockdown. Ați menționat că acest lockdown a început în timp ce dumneavoastră erați în concediu medical. Confirmați acest aspect. Confirm. Totuși, dumneavoastră ați fost în concediu medical în perioada 23 martie, 23-27 martie, corect? Da, confirm. Acest fapt s-a întâmplat după începerea lockdown-ului, corect? Da. Respectiv, s-ar primi concediul dumneavoastră medical, nu v-a împiedicat să depuneți declarația în modul stabilit. Încă o dată, vă rog. Dacă luăm ca teză că concediul dumneavoastră medical a fost 23-27 martie, înseamnă că concediul respectiv s-a întâmplat după lockdown respectiv, după începerea lockdown-ului. Vreau să menționez, dacă o să-mi permiteți, imediat cum Comisia a declarat stare de urgență în țară, noi câteva zile încă toți au lucrat într-un ritm normal. Eu nu pot să comunic acum exact data când inițial au fost opriți elevii și copiii mici să nu frecventeze grădinițele și apoi la un interval de câteva zile am fost și noi opriți angajații din instituțiile publice. A fost așa treptat, nu imediat, ci s-a instituit stare de urgență. Asta vreau să indic. Și imediat cumva, știu că era o zi sau două, au trecut și respectiv noi eram deja toți acasă. Toți funcționarii publici eram acasă. Acest argument că sticul cu semnătura electronică era la locul de muncă și că dumneavoastră nu ați putut depune declarații de avere pentru 2019 până la data 31 martie 2020, el e valid acum, în vigoare, așa? Da, confirm așa cum este. Inițial ați informat Comisia că după 16 mai 2020, când ați revenit la serviciu, ați încercat de câteva ori să prezentați declarația respectivă, dar nu v-a reușit. Confirm. Mențineți poziția asta. Vă rugăm să confirmați că la întrebările ulterioare ale Comisiei despre neprezentarea acestei declarații ați menționat că erau careva deficienți cu privire la programul site-ului ANI. Da, confirm. Conștientizând că sunt careva deficiențe tehnice, până la urmă n-ați insistat să o depuneți, să aveți certitudinea că, mă rog, se completează, se păstrează în căsuța respectivă, dar trebuie să ai confirmarea electronică la poștă că tu ai depus-o. Vă zic care era ideea la acel moment. Eu de fiecare dată când încercam să o depun repetat, se păstrau absolut toate datele care erau indicate de mine,
Respectiv, eu crezând că este o eroare. Noi, cumva, eu am făcut tangență cu programul integrat de gestionare a dosarelor, care la fel este un program lent, pe la acel moment lucra, destul de greu se încărcau și se primea de multe ori că noi încărcam câte 2 acte, la fel, fiind ca o eroare de sistem. Și adică, cumva, eu așa am făcut aluzia la acel moment. De asta, cumva, nici nu am verificat, vă zic cu toată certitudine, că am constatat lipsa acestei declarații acum când mi s-a solicitat. Pentru că dacă era să depistez mai din timp, fiind subiect al declarării și fiind prezentă și în registru în care sunt indicați subiecții de drept, eu puteam să o depun chiar și întârziat. La acest moment eu nu mai pot depune declarații pentru că nu mai sunt subiect de drept din 2021. Parțial ați răspuns la întrebarea care vreau să vă formulez, dar am să o fac repetat. Procesul de depunere a declarației soldează cu succes atunci când ai recipisă respectivă confirmare. Nu vă deranjat până la urmă că nu ați obținut așa recipisă, după cum spuneți. Respectiv, cel puțin pentru un observator imparțial, asta ar fi o bănuială rezonabilă că ea nu a fost depusă. Eu am explicat atât și în runda de întrebări și mai explic și acum. O altă explicație nu am să vă dau pe moment. Vă explic încă o dată că ideea, precum că eu o găseam, este undeva salvată și de că nu vine rezultatul când este declarație depusă, mă rog, ca fiind o eroare la acel moment. Eu așa am considerat-o. Nu ați încercat pe pagina web ANI să vedeți exact în 2019 dacă a fost soldat cu succes procesul ăsta? Vă zic că am verificat deja când acum am fost obligată să prezint aceste declarații. Altă dată nu am mai verificat. Răspuns acceptat. Ceva suplimentar la acest subiect? Doriți să adăugați? Nu am nimic de adăugat decât cele ce am expus. Ultimul subiect ține totuși din nedeclararea unor conturi bancare pentru anul 2020. Faptele. În anul 2020, dumneavoastră ați avut 4 conturi bancare. În declarația dumneavoastră anuală pentru anul 2020, semnată la data de 24 martie 2021, ați declarat un singur cont bancar. Să nu-i dau citire, dumneavoastră l-aveți în față cu numărul 1, da? Deschis la 23 aprilie 2019. Dar nu ați declarat alte 3 conturi și mă refer la numărul 2, numărul 3, numărul 4, primul deschis la 4 decembrie 2015, a doilea deschis la 20 noiembrie 2017 și ultimul la 23 aprilie 2019. Le aveți în față, dacă aveți nevoie să consultați această informație, nu vreau să dau citire la nu este necesar. informații care le prezos. Potrivit prevederile articolului 4 aliniatul 1 litera D, subiectul declarării trebuie să declare activele financiare deținute de subiectul declarării și membrii familiei acestuia, concubinul lui, inclusiv în calitate de beneficiar efectiv, dacă valoarea însumată a tuturor acestora depășește valoarea 15 salarii medii pe economie. Conform hotărârii Guvernului 923 din 2020, cuantum salariul mediu lunar pe economie pentru anul 2021 a fost de 8.716 lei. În 2021, valoarea 15 salarii medii era de 130.740 de lei. Pardon. Ca răspuns la întrebările adresate dumneavoastră, referitor la faptul de ce nu ați declarat cele 3 conturi bancare, ați menționat că contul bancar numărul 2 este un cont salarial și că ați declarat salariul în fiecare declarație. În acest cont ați primit și bursa de la INJ, pe care la fel ați declarat-o. Ați declarat contul bancar numărul 3, este contul în care era transferată bursa dumneavoastră când studiați la masterat la UTM. În ce privește contul bancar numărul 4, ați declarat că acesta este contul în care se acumula dobândă anual de la suma de 10.100 de euro. Deși nu ați declarat contul în declarația dumneavoastră, la eliberarea din funcție prezentată în 2021 ați indicat un venit din respectiva dobândă în sumă de 92 de euro. Această sumă a fost retrasă de la bancă împreună cu depozitul și contul a fost închis la 13 mai 2021. În ceea ce privește nedeclararea acestor conturi bancare, ați afirmat că potrivit legii 133 din 2016, obligația de declarare apare atunci când valoarea mijloacelor din cont depășește cumulativ suma de 15 salarii medii pe economie. Până aici am relatat faptele... Confirm.
Voi începe prin a vă adresa câteva întrebări pentru a elucida și acest subiect. Vă rugăm să confirmați că în anul 2020 dumneavoastră aveți 4 conturi bancare, iar în declarația dumneavoastră anuală pentru anul 2020, semnată la 24 martie 2021, ați declarat un singur cont, denumit contul bancar numărul 1, deschis la 23 aprilie 2019. În rezumatul scris pe care vi s-l oferit astăzi, adică suma de... Nu vreau să-i dau denumire, îl aveți contul bancar. Cont de depozit acela a fost. Vă rugăm să confirmați că nu ați declarat celelalte 3 conturi bancare denumite în continuare sau mai sus menționate ca 2, 3 și 4. Țin să concretizez că valoarea acestor conturi, eu am declarat în fiecare declarație de averi și interese, dar nu am declarat propriu-zis contul. Ca venit, la rubrica venit, inclusiv ceea ce ține salariu, ceea ce ține de o dobândă, am indicat la dobândă, adică este la rubrica fiecare parte, inclusiv și bursa primită de la institut. Să înțeleg exact argumentul dumneavoastră. Când faceți declarația respectivă, că nu depășeau 15 salarii, luați în considerație și contul bancar numărul 1? Pentru că legea prevede... Nu. Noi probabil greșit am înțeles atunci când am completat declarațiile. Odată ce am declarat valoarea, nu am indicat contul mai jos. Ar fi trebuit. La noi, cumva, eu poate că, mă rog, greșit am înțeles. Dar eram obligat să declare inclusiv valoarea și contul. Am stabilit asta la partea faptică, de oricum mă simt obligat să constatăm circunstanța asta în mod suplimentar, că să nu fie loc de interpretări. În răspunsurile cu comunicarea cu Comisie, cu privire la faptul de ce nu au fost declarate celelalte 3 conturi bancare, ați menționat că numărul 2 este un cont salarial și că ați declarat salariul de fiecare dată în declarație. În acel cont ați primit și bursă de la INJ pe care la fel ați declarat-o. Ați menționat contul 3, este un cont, era transferată bursă când studiați la masterat. În ceea ce privește contul 4, ați declarat că acesta s-a acumulat dobândă de la ăștia 10.100 de euro. Deși nu ați declarat contul, în declarația la eliberare din funcție prezentată în 2021, ați indicat un venit din dobânzi în sumă de 92 de euro la rubrica respectivă. Sumă care a fost retrasă, cum am menționat, la data de 13 mai 2021. Acesta este un rezumat corect al temeiului care au fost invocate pentru nedeclararea conturilor bancare. Confirm. Aceasta și-am indicat la runda de întrebări. Și revin la subiectul, la întrebarea când v-am dat-o, dacă când faceți asemenea declarații, când eu nu trebuie să le declar că erau sub 15 salarii medii, am vrut să vă întreb, să revin la subiectul ăsta. Ne-ați informat anterior și acum susțineți că cu privire la nedeclararea acestor conturi, potrivit legii 133, obligația de declarare apare atunci când valoarea mijloacelor din cont depășește cumulativ suma de 15 salarii pe economie, corect? Vreau să adaug aici doar că contul numărul 1, ceea ce ține de salariu, eu am indicat venitul, n-am declarat contul, dar dacă e să luăm după potrivit legii din 2016, eram obligat să declar și venitul și numărul contului. Pentru că... Dați să generalizez o întrebare foarte simplă care vor decade toate celelalte. Argumentul dumneavoastră în cadrul comunicării Comisiei și acum, spuneți că contul numărul 2, 3 și 4 nu trebuie să fie declarat, pentru că cumulativ acolo nu se regăsau 15 salarii medii pe economie și respectiv eu nu trebuie să le declar. Asta era poziția dumneavoastră. Eu am înțeles-o corect? Cumulativ pe fiecare cont aparte. De exemplu, bursa de la UTM a constituit 840 de lei lunar, cei ce nu au acoperit 15 salarii medii pe economie. Vă explic logica cum am înțeles eu. Totodată, permiteți-mi să dau citire normei legale la legea 133. Mă refer la articolul 4, alineatul 1, litera B. Subiectul declarării trebuie să declare activele financiare deținute de subiectul declarării și membrii familiei acestea, concubinul, concubină, inclusiv în calitate de beneficiar efectiv, dacă valoarea însumată a tuturor acestora depășește 15 salarii medii pe economie. Acest lucru înseamnă că dacă valoarea totală a tuturor conturilor depășește limita, atunci toate conturile trebuie declarate, nu doar conturile care au un sold ce nu depășesc
limita de 15 salarii medii. Am înțeles și v-am explicat cum eu am calculat. Gen, 15 salarii e medii pe economie, cumulativ doar pe un cont. Adică nu toate conturile cumulate. Vă explic logica care o aveam eu la acel moment. Abordarea dumneavoastră era că dacă fiecare cont separat privit nu depășește 15 salarii, pardon, el nu urmează să fie declarat. Ținând cont de discuția care o avem noi acum, prin prisma normei relevante care au fost citate, Trebuia să le declar. am înțeles argumentul. O considerați ca o omisiune? Da, e o omisiune pentru că eu valoarea am indicat-o peste tot. Nu am indicat și numărul contului. Vă zic, era o altă percepție. Acum îmi este clar și am înțeles. Ceva suplimentar? Nu am nimic de adăugat. Mulțumesc foarte frumos pentru răspunsurile acordate, parvenite. I'm looking around whether any of the other colleagues Mă has uit dacă colegii mai au întrebări. Dacă nu sunt întrebări, aș vrea să vă ofer oportunitatea să veniți cu un scurt cuvânt de încheiere către comisie. Vă rog. În primul rând, vreau să mulțumesc membrilor familiei mele care au fost alături de mine în această perioadă și odată cu mine au fost și ei verificați. Respectiv, pentru mine, trebuie să recunosc că aceasta a fost o perioadă destul de complicată, dar nu și imposibilă. La fel, vreau să indic că acest exercițiu, în opinia mea, este binevenit, cât și pentru viitoarele mele funcții sau, așa zis, cât și pentru viața personală, inclusiv ceea ce ține de evidența financiară și modul de îndeplinire a declarației de averi și interese personale. La fel, vreau să aduc mulțumiri atât secretariatului cât și comisiei Preventic pentru că au dat dovadă de înțelegere și receptivitate și nu pot decât să vă doresc multă sănătate și pace, inclusiv dumneavoastră, cât și celor care vor viziona această înregistrare. Vă mulțumesc pentru atenție. Thank you very much. Vă mulțumim foarte mult. Astea fiind spuse, am ajuns la finalul audierii. Vă mulțumesc încă o dată pentru faptul că ați răspuns la toate întrebările comisiei, atât cele scrise cât și cele de astăzi de la audiere. Acum comisia se va retrage pentru deliberări și în măsura posibilităților, comisia se va strădui să vină cu o decizie în timp de o lună de la data audierii de astăzi. Declar această audiere închisă și încă o dată vă mulțumesc pentru prezență în această după-amiază.